toată lumea, sunt Xalatrixelata și aici împreună Cu Steve Infinite, da. o să ne jucăm test subject. Pentru 0.3. Da. Hai, mister. Scuze că n-am mai filmat de o grămadă de timp La la... băia, uite mă ce e. Vezi? What? What? E apă de aia. Cu mod, mi se pare că faci. Aș... Nu, ce de De ce? Ce mă mișcă așa? Ești cu shift-ul, mă. Nu mi-am dat seama. Nu fără Așa, sprint, mă. îmi pare rău. Păi, n-am sprint. Uite, n-am. Îmi pare rău că n-am mai filmat, dar n-am mai avut timp. Am fost cu temele. Și m-am gândit, dacă n-am mai filmat, măcar de 10 minute, să ne jucăm și noi. Și o să facem chestia asta. O să începem cu citire Parcur. level. Da, sper că nu e o mapă numai cu parcur. Oh, și ce stai? Hăi! Oh. Nu merge să sari acolo, decât cu sprint. E easy ăsta. Bă, da, 3 blocuri, 4. Uite așa, și l-am făcut. Ce are pe ea? Shark Friends. Wow. Aoleo! Stone. De unde? Păi după măgăpe. Da. Pare rău că trășesc, dar e cam E greu. un d-ăsta, e un item. E un d-ăsta. Parcur, nu parcur, e un labirint, îți trebuie redstone. Dacă îl găsi. Sau pietricele. Cum pietricele? Și tu acolo. Red, scrie red. Red. Căutare. Restăm ultimul. Uite. Uite-ți că am dat ție sabia aia. Acolo. Un bloc acolo. Ei, găina. Mersi. Nu pot să mă mănânc. Sper că nu mai vorbesc, dar am mai filmat de mult. Nu vreau cu ploaie. Pe cactus, de asta am făcut eu o mapă și era pe parcur. O să dau stop training. Am dat și off. Se oprește încet. Și am dat cu fulgere, dacă nu știți. Fulgere în Minecraft. Trage sub nițel. Deci e mișto. Ai mai intrat și la mine pe mapă cu parcur de-astea, nu? Nu. Bă, da? Nu mai țin. Nu poți. Ba da, poți. E simplu. Trebuie să mănânc ceva. Bine că am mărgăina. Gata. Să se încarce hipeu. Îl joc bine așa. Îți bag joc de mine. Eu trebuie să joci din potrivă mai rău. E un parcur urât. Știi că nu poți să mai ieși din camera asta. Decât cu gay mode. Așa cu fly. Nu cu game mode. Da, poți și cu gay mode. Dar parcă îți dă mai multe. Uite. Minecraft. Ne culcăm? Da, hai să ne culcăm. Night. Left bed. Așa. Daisy. Ce știu? Ăsta e dai read. E parcurs super tare. Ai înțeles?
Ce mișto! Știu, nici eu nu m-am gândit la asta. Îmi pare bine că îl filmez, sfârșit, și îmi cer scuze din nou că n-am mai filmat de o grămadă de timp. Nici eu n-am mai filmat decât un parcur enervant ăla. Dar săream pe bloc și el merge singur. What? De Trebuie ce? să sar și să... No! Bine că ne-am dat spawn point. E singurul Minecraft. Da mai ei. Stai că e unul. Fac eu. O, Doamne. Acolo nu pot să... Îmi pare rău că nu mai putem sta. Cam asta a fost tot. Eu am fost X-Forța Izolata. Aici a fost și Steve Infinity. Da. Cam asta a fost tot și la revedere!